Mulțumesc, Corina, pentru această corespondență și mergem acum direct la Toplița. Ascultăm declarația lui Bogdan Diaconu, vicepreședinte PC. Le mulțumesc celor care acum 20 de ani, pe 20 martie 1990, comiteau acte de violență asupra românilor. Cum pot politicienii maghiari să ceară autonomie teritorială? Iar cum putem noi, partidele democratice din România, să permitem să se întâmple așa ceva? Ajunge de când UDMR se plimbă prin diferite guverne și au pretenții din ce în ce mai mari. Au ajuns să dețină peste 200 de posturi în administrația centrală și să controleze până și arhivele naționale ale României. Ajunge de când UDMR și tovarășii lui calcă în picioare Constituția și limba română. Ajunge. UDMR trebuie să iasă de la guvernare, trebuie scos de la guvernare. UDMR-ul trebuie scos de la guvernare pentru a nu se mai folosi de banii, funcțiile și pârghile statului român, tocmai pentru a-l submina din interior. Am venit aici nu ca un politic, am venit aici ca român, pe care îl doare indiferența. Pentru că județul Mureș, Harghita și Covasna sunt ale României și ale cetățenilor români. Și așa trebuie să rămână. Și vreau să facem aici un jurământ, aici acum, că vom lăsa copiilor noștri și nepoților noștri moștenire o Românie întreagă și nu una ciuntită. Vă mulțumesc! L-am ascultat pe Bogdan Diaconu, vicepreședinte PC. Vă reamintesc despre ce este vorba. E vorba despre un eveniment la Toplița, mai precis 500 de români care participă la adunarea de la Toplița, organizată de Forumul Civic al Românilor din Harghita, Covasna și Mureș. Și mergem acum mai departe cu un alt subiect.